Bine ne-am regăsit pe canalul de YouTube. Astăzi îți voi prezenta rana de nedreptate. Persoana care are această rană crede că trebuie să fie perfectă pentru a merita iubirea și aprecierea celorlalți. Se simte criticată, se simte judecată și credințele pe care le rulează nu sunt suficient de bun sau de bună. Dacă îmi arăt emoțiile, voi fi criticată. Trebuie să fiu perfectă sau perfect pentru a fi apreciat. Consideră că viața e nedreaptă. Nu pot să fac ce vreau eu. Și astfel îți dai seama că masca asociată acestei răni este masca rigidului, atâta timp cât consideră că nu poate să facă ce vrea. Este o credință limitativă, pentru că noi avem liber arbitru. Dacă ne dăm noi permisiunea, putem să facem absolut orice. Toate aceste iluzii și credințe limitative aparțin ego-ului. Așadar, noi avem de lucrat cu partea de ego din interiorul nostru. Îți amintesc că esența noastră divină nu a fost rănită. Toate rănile noastre pe care le-am adunat, să zic, le-am acumulat, straturile acestea de suferință pe care le-am pus pe noi sunt din cauza că am preluat anumite iluzii, anumite credințe limitative, iar acum e nevoie să ne descotorosim, să renunțăm la aceste comportamente, la aceste gânduri, la aceste emoții reprimate, refulate, care stau și ne creează multă suferință. Detașarea, eliberarea de ele îți va aduce o viață împlinită, mult mai împlinitoare, mai fericită. Persoana devine perfecționistă și inflexibilă, persoana care are rana de nedreptate, încercând să își controleze emoțiile și să nu arate niciun semn de vulnerabilitate pentru a evita judecata celorlalți. La rana de trădare, dacă ai urmărit materialele, ai văzut că credința este îmi doresc să-i controlez pe ceilalți. Pe când la rana de nedreptate încerc să mă controlez foarte mult pe mine. Credințele pornesc din această iluzie că nu sunt perfectă și că trebuie să fac eforturi pentru a fi. Nu putem evolua decât în ritmul nostru. Convingerile acestea sunt adevărate programe de viață și ne vor creiona existența pornind de la ele. Inconștientul este o mare parte din tine. După părerea specialiștilor, e vorba cam de 95% din noi, la care nu avem acces. Și așa că e nevoie să lucrăm cu noi. Este una dintre rănile cu care e nevoie să fii constantă, pentru că masca este cea a rigidului și gândește-te ca să săpi într-o stâncă câtă muncă e nevoie să faci cu propria persoană. Noi avem toate cele 5 răni. Două sunt primordiale, iar celelalte 3 într-o măsură mai mică. Descoperă dacă rana de nedreptate este una dintre primele 2 răni, ca să știi exact cu ce credințe ai de lucrat. Cel care te atinge pe mână nu este responsabilitatea lui. Rana îți aparține. Așa că dacă te doare, e important să știi că tu ai de lucrat cu tine, nici de cum să îl acuzi pe celălalt. Celălalt este doar un stimul, iar reacția pe care tu o ai și cum interpretezi acel stimul care vine spre tine, este despre tine. Și reacția și interpretarea. Așa că îți recomand să devii cât mai conștientă de tine ca om, ca femeie, să știi ce reacție ai, cum interpretezi realitatea și cum judeci sau critici stimulii care vin sau evenimentele care vin spre tine.
Așa cum ai văzut în acest material, corpul persoanei care are această mască de rigiditate și are rana de nedreptate este un corp rigid și tensionat. Lipsa gesturilor spontane o vei vedea la aceste persoane. Datorită rigidității, gesturile sunt foarte rare, mișcările lor sunt adesea calculate și precise, ceea ce se reflectă în faptul că se controlează pe sine foarte mult. Așa cum ți-am spus, este cu tendință de perfecționism extrem, își controlează foarte mult emoțiile, are dificultăți în a-și le arăta, se teme să nu fie acuzată, criticată, judecată de către ceilalți, odată ce își exprimă partea aceasta de vulnerabilitate și de frici. Judecă aspru pe ceilalți, nevoia de a părea puternică, își asumă foarte multe responsabilități, nu vor să fie văzuți ca slabi și își cultivă mereu această imagine de persoană puternică, dar de multe ori ajunge la epuizare pentru că se supra-solicită, se supra-responsabilizează și nu e în contact cu această parte vulnerabilă prin care să accepte că are nevoie și de momente de relaxare, de momente de calm, de liniște, de pace și nu tot timpul să fie în această luptă cu viața și în aceste tensiuni. Dacă ți-a plăcut materialul pe care ți l-am pregătit și crezi că poate să ajute o altă persoană, te rog să îl distribui. De asemenea, sub acest video vei găsi linkul prin care poți descoperi programul cu cele 5 răni și măștile aferente. Dacă îți dorești să lucrezi cu aceste credințe limitative, cu această parte de iluzii, de atașamente față de diferite fantezii prin care îți imaginezi că viața ar trebui să fie altfel, diferența dintre iluzie și realitate o plătim cu suferința. Așa că dacă vrei să lucrezi cu rănile tale, cu credințele limitative, poți face asta prin programul pe care ți l-am pregătit despre cele 5 răni și vei găsi linkul sub acest video. Îți mulțumesc că mă urmărești și poți să te abonezi dacă nu ești încă abonată la canalul meu pentru a fi la curent cu următoarele postări pe care le voi face. Îți mulțumesc, pe curând!